Salutare tuturor, bine am găsit pe canalul meu, sunt Rășel. Nu mai da din piciorul. Sunt pe gard. Da. Faci Sunt pe vlog? gard. Sunt pe gard. Sunt pe gard, da, mă vedeți, toată lume cu toți. Ia uitați, casa. Da, acum nu mai ai la 2, ai la 0, 2. Ce rei? Faci TikTok? Nu TikTok. Pun pe YouTube. M-a întrebat un prieten ce fac, dar sunt pe YouTube. Nu uitați să dați un like, un subscribe, să știu că e canalul lui Cristi Opriță, dar eu sunt rare și Opriță, căci aveți link-ul meu de descriere, canalul meu principal este al doilea al lui Cristi Opriță, da, ce e? Să mă mai pe mine, dar știu că mă văd foarte urât. Da, ia uitați-mă, să-i șmecher, da? Yeah, gangster. Așa, acum o să vedem la vecini, nu o să vedem la vecini, v-am păcălit, o să revenim. E viral. Da, sigur. De mine zici că sunt... Ia uitați, trotinetă electrică. Ia uitați-o. La telefon se gândește prima dată. Băi, sunt tare, nu? O să închidem videoclipul aici. Nu o să închidem. Sunt aici cu Cătă, care e a doua mătușa mea, cu prietenii, cu nașii și cu verișorul mamei. Da. Spune tot, verișorul. Verișoare. Pa.